Hei, bună dragilor! Eu sunt povestioara Copilărescu, cea care scrie povești pentru cutia fermecată EduBox. Astăzi am o surpriză pentru voi. Vreau să vă fac cunoștință cu Albăstrel, prietenul meu din familia Avionescu, și să vă spun povestea lui. Sper că sunteți pregătiți. Era bucurie mare în familia Avionescu. Albăstrel, cel mai mic dintre copii, împlinea 3 ani. Și, în afară de asta, era timpul să meargă și el la grădiniță, ca toți copiii mari. Toată familia se bucura pentru el. Mama, Panavia Avionescu, tata, Antonov Avionescu, fratele mijlociu, Douglas Avionescu și sora cea mare, Fairy Avionescu. Doar Albăstrel nu se bucura. Una era că împlinește 3 ani, asta era grozav, dar să meargă la grădiniță nu-l încânta deloc ideea. Cum să-și părăsească prietenii și cum să se descurce o zi întreagă fără mama? Cine o să-l ajute? Când a sosit prima zi de grădiniță, Avionel era tare trist. S-a despărțit de mama sa cu lacrimi în ochi și a intrat în sala de grupă temător. Bună dimineața, Albăstrel! Bine ai venit! Se auzi o voce blândă. Eu sunt Lufthansa Avionici, educatoarea ta. Eu am să te ajut, să te ascult, să te protejez și, în plus, am să te învăț totul despre zbor. Acum haide să mergem, prietenii tăi te așteaptă. Cum? Prietenii mei sunt și ei aici? Desigur, toți copiii vin la grădiniță. Albăstrel și-a găsit toți prietenii la grădiniță și s-a împrietenit și cu alte avioane, elicoptere și chiar rachete. Când a venit timpul să plece acasă, Avionel a rugat-o pe mama sa să-l mai lase puțin. Se juca așa frumos. Hei, de atunci Albăstrel n-a mai fost niciodată trist când a mers la grădiniță. În fiecare dimineață era nerăbdător să-și întâlnească prietenii și să se distreze împreună. Iar educatoarea sa, Lufthansa Avionici, s-a ținut de promisiune și l-a învățat pe Albăstrel tot ce trebuia să știe despre zbor.